Nistrul e o apă măreață care curge limpede în albia sa. În cotul adânc tăiat, Soroca se înalță ca un minunat colț de rai. Călătorului care vine din depărtare, vechea așezare îi apare ca o surprinzătoare viziune învăluită în abur de vis. La malul apei stă de veche cetatea Sorocii. Pe vârful dealului, secularul Colegiul Tehnic Agricol, o cetate a cărții. Încă pe la 1901, primăria orașului Soroca și zemstva județului a intervenit către Ministerul Instrucțiunii Publice pentru înființarea în orașul Soroca a unui liceu de băieți. Ministerul a aprobat înființarea școlii secundare tehnice agricole, care și-a început activitatea în ziua de 8 septembrie 1907. Acum 100 de ani a luat ființă Școala Tehnică Agricolă din Soroca, care avea să joace un rol important în dezvoltarea agriculturii din județul Soroca și nu numai. Absolvenții primeau titlul de tehnician, apoi prin susținerea unor examene speciale puteau obține și alte specialități și chiar să-și continue studiile la Universitatea din România. Pe parcursul anilor, această instituție de învățământ a fost supusă mai multor reorganizări. În 1992, conform hotărârii Guvernului Republicii Moldova, a fost fondat Colegiul Tehnic Agricol, care activează și astăzi. Ceva mai târziu, colegiul a fost afiliat la Universitatea Agrară din Moldova. După reorganizarea din 1999, colegiul a devenit instituție finanțată din bugetul republican. I-au fost atribuite 79 hectare de pământ arabil pe teritoriul comunei Zastânca și 9,8 hectare în intravenalul orașului Soroca. Pe parcursul anilor de activitate, această instituție de învățământ a pregătit mai bine de 30.000 de specialiști care activează astăzi în diferite domenii. Probabil nu am reușit să-i menționăm pe toți, dar am putea remarca doar câteva nume care vorbesc de la sine. Petru Alexei, consulul Moldovei în Germania, Vlad Gheorghelaș, interpret de muzică populară, Vadim Sârghe, șeful secției de documentare, Vladimir Tincu, șeful poliției rutiere, Valeriu Tetiu, vicepreședintele raionului Soroca, Mihail Popovski, ex-primar de Soroca, Cosma Ursache, primar de Rublenița, Pavel Cebotar, directorul SRL Oclanda Agro, Filip Pilipețchi, manager de Butsor, Constantin Volnițchi, consilier raional, Profir Valuța, primar de Bădiceni. Șirul numelor poate fi continuat și acest fapt este o dovadă că la actualul Colegiu Tehnic Agricol întotdeauna pregătirea specialiștilor, educarea și instruirea a fost la un nivel înalt. Este știut faptul că anii de studenție sunt cei mai frumoși ani din viață. Ei și mai frumoși sunt atunci când în jurul tău au fost și continuă să fie oameni cu înzestrați, cu darul de a crea alți oameni, profesorii care la timpul acela erau alături de noi și la bine și la rău, ne înlocuiau părinții și retrăiau mai mult ca noi de comportările noastre. Ei au făcut din noi nu numai oameni, dar și specialiști. Chiar dacă careva din noi a schimbat pe parcurs profesia, totuși de la dânsii a rămas principalul: dragostea de a studia, dragostea de a te perfecționa în continuu. Sunt mândru de faptul că din cei 100 de ani care astăzi împlinește colegiul, 30 din ei colaborez cu colectivul, cu studenții fructuos și ne întâlnim destul de frecvent. Doresc celor care astăzi continuă să se afle în activitate mult succes, prosperare. Mă închin în fața profesorilor care m-au învățat. Le doresc sănătate și cât mai multe bucurii și recunoștințe de la absolvenții dumneavoastră pe care i-ați învățat. Am fost student Sovhozului Tehnic Mecanizare și Electricare a Agriculturii din orașul Soroca în anii 1987-1991. Deci, vă spun sincer, am rămas în suflet foarte mari amintiri plăcute am în vedere despre acei ani de studenție, primii ani de studenție, primii ani frumoși și despre acei profesori care ne-au
învățat pe noi și ne-au pus pe calea dreaptă. Era pe timp unul din cele mai vestite tehnicumuri, cum se numea pe atunci, acum colegiul, care pregătea specialiști pentru gospodăria sătească. În memorie s-au păstrat așa familii ca profesorilor ca Dichi, Știțman, Sokolovskaya, Berghia. Am avut un profesor deosebit la rezistența materialelor, Jalchevski. Deci un corp didactic era foarte bine pregătit. Nu știu, profesori, într-adevăr, care știau lucrul lor și, într-adevăr, se târnau cu sufletul mare față de predare și implementarea tehnologiilor care erau pe atunci. Și astăzi, când colegiul sărbătorește 100 de ani, aș dori ca să felicit toți absolvenții, studenții care sunt în ziua de azi, corpul didactic, să doresc multă sănătate, răbdare, fericire și, într-adevăr, să aibă faima acel colegiu de pe timpuri și să o ducă și înainte. Într-adevăr, anii de studenție la Colegiul Tehnic Agricol din Soroca mi-au rămas în amintire și mi-a fost de un mare folos că mi-a pus temelia ca teorie și practică în genul de activitate al meu și mulțumesc pe timpurile cele era directorul Arhip, domnul Arhip, domnul Varicaș, mult ne-a ajutat și ne-a spus multe din practica lor de viață și aș dori în legătură cu aniversarea a 100 ani din momentul înființării să le doresc la toți absolvenții colegiului dat prosperare. Vreau să le doresc succes la corpul didactic, aceste instituții care și azi continuă de a duce lucru pe tărâmul pregătirii cadrelor. Sunt foarte bucuros că sunt absolvent Colegiul Tehnic Agricol Soroca. Eu am făcut absolvirea la ca mehanic, pe toți studenții am fost ca secretar, cum ar fi pe vremea aceea. Și asta a fost primul pas de a mă verifica, a mă controla în fel de a conduce. Și bineînțeles că tot aportul și tot stima au fost față de învățătorii care au fost pe vremea aceea și m-au îndrumat. O bună parte sunt mulțumit că de fapt și-a fost conducătorul meu de grupă, Dichi Vasile Vasilievici, care și la dânsul. Noi am fost primii studenți care el ne-a promovat, dar el ne-a condus bine, că pentru că noi în amintire ne-au rămas că noi fiind toți o grupă nouă formați capați de armată, noi am luat, că atunci ne la strânsul roade, am luat primul loc și dar am avut îndreptare, am fost în excursie la Kiev. Și în preajma sărbătorii de astea de 100 de ani a Colegiului Tehnic Agricol, vreau să le mulțumesc tuturor învățătorilor, să le doresc succes în noi și înainte, să poată promoveze studenții, să le poată îndruma cât mai multe fapte bune și să capete o profesie bună și înaintată și să poată aduce tot un aport, cum e că suntem la momentul de față, am ajuns și noi. Puține sunt acele instituții de învățământ din țara noastră care ar putea să răsfoiască o așa bogată și valoroasă istorie. E îmbucurător faptul că și astăzi se află printre noi acei profesori de cândva care au contribuit la dezvoltarea și prosperarea colegiului, care prin multă dăruire de sine au scris cu litere de aur în cartea vieții lor amintirea despre acele vremuri când în fiecare zi își îndreptau pașii spre acest templu al cunoștințelor, pe care și astăzi îi copleșesc emoții deosebite ori de câte ori trec pe lângă vechea clădire a acestui colegiu. Îmi provoacă emoții extraordinare și îmi răscolesc amintirile de când eram mic și până azi când de acum sunt străbunian. Am intrat în Liceul Tehnic Agricol cu scopul de a deveni agronom și a lucra în sistemul ăsta, însă eliberarea, așa zisă, din 40 și războiul a încurcat toate socotelile și a trebuit să trec la altă specialitate, limba și literatura moldovenească sau română, cum îi spune mai corect. Îmi amintesc de profesorii noștri, cu deosebită plăcere.
profesori de elită. Domnișoara profesoară de limba română, spre exemplu, cu părere de rău, eu nu-mi amintesc familia ei. Doamna profesoară de limba franceză, paleologul. Domnul profesor de istorie Loghinescu, un om foarte interesant în felul lui, om în vârstă, de fapt era de acum, și care mi-a învățat foarte multe lucruri. Fiind elev, am ajuns până în clasa 4-a, în clasa numărul 6, de aici, de jos. Și în ziua aceea, când mergea lecție de matematică, eu, în prealabil, mă pregătisem, de fapt, pentru să mă duc la anul nou acasă, în Fălești, la părinți, și cumpărasem pentru frățiorul mai mic un pistolet cu cartușe din plută, tot cu explozibil. Și l-am pus în ghiozdan. Merge lecția de matematică. Eu scriu, sigur, tot ce trebuie acolo și întâmplător bag mâna în ghiozdan să văd dacă este acolo pistoletul. Și din greșeală apăs pe trăgaci. Și vă închipuiți, în liniște aceea de matematică, se aude așa explozie. Singur a îngălbenit profesorul și, fiind cu fața spre noi, încetișor s-a alunecat spre ușă și a dispărut. Peste câteva zile a avut loc ședința, nu numai pentru mine, ședința pedagogilor, sfatului pedagogic. Și m-au ascultat, sigur, și eu mă așteptam că o să mă întâlnească ostil și profesorii și directorul, și însă n-a fost așa, mai ales chiar matematicul m-a mângâiat pe cap și zice că eu înțeleg că n-a fost special pregătită chestia asta, așa că da, și directorul la fel. Dar directorul mi-a făcut o observație, zice că e bine că i-ai cumpărat frățiorului pistolet, dar pistoalele se țin acasă, nu în ghiozdan. Amintiți câte generații ați instruit și educat? N-am socotit, dar foarte multe. Eu am lucrat și director de școală, chiar din momentul cum am venit de la armată, de pe cal am sărit drept în școală, înțelegeți? Dar în Colegiul Tehnic câți ani? Din 64 până în 83. Iată, în perioada asta nu eram de acum matur, sigur, cu experiență, fiindcă lucrasem șeful secției raionale Sorocii, a școlilor din Soroca și inspector, și aveam ceva pregătire pentru așa chestiuni. Am crescut un scriitor, Constantin Munteanu, dacă s-a petrecut adunarea unională a tuturor sofozilor tehnicului din Uniunea Sovietică la Soroca, vă zic că de la un capăt de acolo la ăsta capăt a Uniunii Sovietice. Puteți să vă dați seama ce prezenta atunci sofozul tehnicul. O instituție de învățământ solidă. Mulți dintre acei semănători de lumină își continuă și astăzi activitatea. Unii mai bine de 40 de ani, zi de zi, cu multă dragoste, vin să dăruie tinerii generații viitorilor specialiști din nesecatul izvor al cunoștințelor și înțelepciunii lor, adunate cu multă trudă pe parcursul întregii vieți.